Cei mai cunoscuți și mai scumpi artiști ai lumii vor fi expuși în piața George Enescu din capitală în luna mai. Este vorba despre proiectul Art Safari, un târg de arte plastice și valori muzeale deschis pentru artiști, colecționari, galerii și negustori de artă. Art Safari va fi cel mai mare eveniment dedicat artei plastice desfășurat vreodată în România. Aproape 100 de galerii, muzee și instituții culturale românești și din țări cu tradiție pe piața artei, precum Franța, Italia, Austria și Germania, vor expune opere din colecțiile lor la București. Ca un tablou de Gustav Klimt să fie adus de la Muzeul Pele și expus la Art Safari, este nevoie de aprobarea unei comisii. Evenimentul de aici, din piața George Enescu, care va avea loc în luna mai, va fi unul de mare amploare dacă ne gândim că vor fi expuse tablouri de Rembrandt, Chagall sau Picasso. Vom putea să ne permitem să dorim să avem și lucrări de Brâncuș, care circulă foarte mult în străinătate. Chiar acum sărutul e plecat în Olanda. În piața George Enescu, arhitectul Dorin Ștefan a gândit amplasarea a 2 corturi, expoziția fiind inspirată de Frieze Art Show din Londra. Am încercat în această primă ediție să aranjăm puțin altfel cortul, în așa fel încât să-l scoatem din pregătirile pentru nuntă, deși poate să fie o nuntă foarte interesantă între București și artă. Dacă muzica are festivalul George Enescu, dacă filmul are festivalul internațional de film Transilvania și teatrul are festivalul Caragiale sau festivalul de la Sibiu, cartea are Bookfestul, Artele Frumoase, din acest an pavilionul de artă București, Art Safari. Art Safari se deschide pe 22 mai și pe parcursul a 5 zile bucureștenii vor putea intra în lumea artelor frumoase, iar cei ce doresc pot să și cumpere parte din operele expuse.